ziua și bine v-am găsit la concursul de biologie de familie. Aici eu sunt cu bunica mea, Mia. Spune bună ziua, dragă. Bună ziua. Și cu mama mea, pe care o știți, Care a câștigat concursul precedent. care a câștigat concursul precedent și a bătut-o pe sora mea. Bună ziua. Așa, deci concursul are 3 întrebări și cine răspunde corect sau destul de corect, pe jumătate corect, că doar e de biologie și femeile astea nu știu despre ce vorbesc, câștigă un punct. Un punct. Și cine câștigă concursul câștigă un premiu. Ce credeți că e premiu? O portocală. Tu ce crezi? Așa puțin? Nu, păi asta nu mai au zis, că crede că e o portocală, dar tu ce crezi? Că eu n-am zis ce îi. Păi nu știu. Zi, dragă, Ce să zic? ce crezi că e premiu? O portocală, o ciocolată. No, bine, o să vedem. Așa, deci prima întrebare. Care este funcția ochilor la animale? Mia. Văzul. Așa? Și mai ce? Numai de ce? De ce le trebuie să vadă? Păi ce să mai fie? Decât văzul. Doar nu-i mirosul. Da, dar cu ajutorul văzului ei folosesc funcția de apărare. Se apără de dușman. Aha. Mai ai ceva de zis? Nu. Punctul îl ia mama. Ca de obicei. Îl ia mama că au zis așa, au zis mai mult despre văz, de ce le trebuie animalelor ochi, deci mama, un punct. Bravo, bravo femeie. Deci a doua întrebare, sigur nu știți răspunsul. De ce ne trebuie oxigen? De ce ne trebuie oxigen? Ca să trăim. Că fără oxigen nu trăiește nicio ființă. Mama? Ne trebuie oxigen ca să respirăm. Greșit. Greșit? Amândouă greșit. Amândouă greșit? Da. Hai, lasă. Ca să ardem oxigen, ca să respirăm, ca să se oxigenăm plămânii, sângele, creierul. Oxigenul se atașează de hemoglobină și hemoglobina merge în tot corpul. Dar de ce? De ce ne trebuie? Cum de ce ne trebuie? Păi pentru ce face? Ce face? Ce face? Transformă hemoglobina în oxihemoglobină care ajută. Nu-ți merge, mamă dragă. Răspunsul corect. Este? Dar nici nu știu la cine să dau punctul, că amândouă. Păi nu le dai. Răspunsul corect e că oxigenul primește ultimul electron în cascada asta a electronilor în respirația aerobică. Și Mia, tu ai greșit că sunt multe organisme care fac respirație anaerobică și nu le trebuie oxigen deloc. Și tu, mama, ai greșit că poți să respiri, de exemplu, dacă nu este oxigen, poți să respiri de vreo 2 ori până mori, deci poți să respiri. Punctul se duce la Mia, că cred că mama a încercat să zică niște prostii și zic că măcar Mia nu încearcă, măcar Mia e onestă cu lipsa ei de știință. No, deci Mia. Acum sunteți egale, da. I-au spus prostii și eu... Dacă spui prostii, poate că îți iau înapoi punctul ăla care l-ai primit înainte. Bine, nu mai zic nimic. Acum suntem în interval, înainte de ultima întrebare. Zi, mamă, de ce? Și unde s-a dus Mia? De ce suntem în interval? Are ceva de făcut. Ce? Să-și pună rujul. Își pune rujul. Ca să arate bine. Haide. Dacă ați crezut că am mințit, nu, acolo-i rujul, l-ați văzut. Așa, marea finală, ultima întrebare. S-a descoperit recent că oamenii din neandertalii s-au înmulțit cu oamenii. Cu care oameni? Cu noi, cu oamenii, da? S-o fi descoperit. Așa. Întrebarea este, în ce mod specific s-au înmulțit oamenii din Neandertal cu oamenii?
Mia, știi ceva? Orice. Mă specific. Habar n-am. E omul din Neandertal? În regiunile calde, în păduri. Atât am auzit că a existat omul din Neandertal. Dar Yeti, omul Yeti. Yeti e altul? Dar cred că Yeti nu e un om, cred că Yeti e un animal, ceva, Un animal? ceva urs. Da, Ceva- da. Are mutră de om. Da, așa. Deci văd că nu știți nimic despre oameni din Neandertal. Eu că e Yeti și... Hai să vă ajut un pic. O descoperit că numai bărbații sau femeile de oameni neandertali s-au mulțit cu bărbații sau femeile de oameni. Deci în care direcție s-au mulțit ei? Bărbații cu femeile de oameni sau femeile cu bărbații de oameni? Femeile de Neandertal cu bărbații de oameni. Tu ce zici? Adică nu bărbații cu femeile din oameni. Păi numai într-o direcție au fost. Numai bărbații Eu cred că neandertali numai sau băr- numai femeile Eu neandertali? cred că numai bărbații din Neandertal și cu femeile de oameni. De ce? Fiindcă așa au fost și pe muntele omul, din Buceci, vârful omul, de ce se cheamă omul? Fiindcă a venit un extraterestru și babele, de ce se cheamă babele? Că babele erau acolo femeile și stăteau acolo și așteptau pe extraterestri și au stat acolo până au îmbătrânit și erau babe. Deci așa, Da. adevărul e că bărbații neandertali s-au mulțit cu femeile oameni. Vezi? Deci Mia ai avut dreptate. Și a fost rujul Ai și avut mai dreptate. și cercetat. Da, mă, ce am văzut în oala din bucătărie. Nu știu, de când ai Știu. pus rujul, Nu, nu știi să răspunzi. Bravo, Știu. bravo, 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 bravo. Lilia, Ai da? câștigat, mă, ai Da, câștigat. da, așa Ai a fost. bătut-o pe mama. Da. Avem un nou câștigător. Păi, dar ți-am spus și de ce. Că știu că am mai citit că și omul din vârful omul din Buceci, tot așa. Așa. Da, da, au venit extraterestri și cu femeile de... Și femeile pe urmă le așteptau, ei plecau, iar veneau, până au îmbătrânit. Și de aia se cheamă munții, babele. Omul... Acum, hai să aflăm dacă premiul e, cum ai zis tu, o portocală sau, cum ai zis tu, o ciocolată. No! Mia? Bravo! Ăsta ți premiu! Ce e asta? O ciocolată! Bravo, Deci mersi. ai câștigat și concursul și întrebarea despre premiu. Aia încuietoare, ultima, cea mai grea, nu? Ceva vorbe de încheiere? Bravo, Mia, la mai mare. La mai mare. Da. Ai pierdut acum. Am pierdut și pierd cu demnitate. Eu știu să pierd cu capul sus. Da? Nici o urmă, nici de regret, o remușcare. Nu-mi iau eu revanșă când mă întorc acasă. Și până data viitoare, la revedere! La Și revedere. vă arătăm zăpadă de la munte. Da, deloc, nu vă arătăm nimica. Bine. Bravo, Mia! Bravo! Woohoo! Hai să facem o măligă.